Radet se pregătește să furnizeze căldură încă din această seară. Cum am văzut, oficialii se așteaptă la temperaturi scăzute săptămâna viitoare, când vor fi sub 10 grade Celsius noaptea, așa că încep probele tehnice. Din păcate, conducerea regiei admite că și în acest an sunt inevitabile avariile care îi vor lăsa pe oameni în frig și fără apă caldă, însă susțin că vor fi mai puține ca iarna trecută. De la ora 23 în această seară, apa caldă ar trebui să circule deja prin țevile Radet, iar caloriferele ar urma să se dezmorțească. Potrivit legii, dacă timp de 3 zile consecutive temperatura medie scade sub 10 grade cu plus între ora 10 seara și 6 dimineața, Radet este obligat să furnizeze agentul termic. Ca să se întâmple acest lucru fără probleme, regia urmează să demareze probele tehnice. La rândul lor, cei o jumătate de milion de locuitori din București abonați la Radet sunt rugați să își țină caloriferele deschise. Asta pentru a nu se forma goluri de aer, care ar putea să împiedice apa caldă să circule. Și coloanele dintre blocuri trebuie aerisite. Iar dacă asociațiile de locatari nu se descurcă, pot solicita echipele Radet. Îngrijorător este că anul acesta responsabilii au modernizat doar 20 din 1000 de kilometri cât are rețeaua primară, adică țevi importante, mari. Oficialii regiei insistă că din 1990 până acum, acesta este un record și se plâng că reparațiile decurg greu din cauza condițiilor de muncă din subteran, dar și a lipsei de angajați. Partea proastă este că nu scăpăm de avarii. Numărul de avarii va fi mai mic sau cel puțin la fel de mare ca cel de iarna trecută? Toate aceste lucrări pe care le-am executat în decursul acestui an ar trebui să genereze un număr mai mic de avarii. Cele mai multe dintre conducte au peste 50 de ani și ar fi trebuit schimbate acum 25 de ani, așa că iarna se sparg destul de ușor din cauza diferențelor de temperatură. Cei de la Radet susțin că au încercat să le schimbe acolo unde avariile erau dese și promit că în 3 sau 4 ani am putea reveni la normal. Desigur, rămân și rețelele mici, cu o lungime de 3000 de kilometri. Lucrările de modernizare vor continua și iarna, dar ar trebui să nu îi afecteze pe locuitori. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.